Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să pregătim împreună niște chifle pufoase cu vișine și miez de nucă. Sunt atât de aromate și sunt minunate pentru ceaiul de dimineață. Haideți să începem! Pentru început vom activa drojdia, vom adăuga o lingură din cantitatea totală de zahăr în laptele călduț și drojdia. Amestecăm totul bine și lăsăm drojdia să se activeze timp de 5-10 minute. Între timp vom bate ouăle cu o furculiță timp de câteva secunde și vom cerne făina în bolul mixerului planetar. Drojdia noastră s-a activat, iar acum la bolul cu făină adăugăm puțină sare, tot zahărul rămas, ouăle bătute și pasta sau extractul de vanilie. Pornim mixerul la cea mai mică viteză și turnăm laptele împreună cu drojdia. Când aluatul începe să se adune, adăugăm unt moale la temperatura camerei și lăsăm mixerul să frământe în continuare timp de 10 minute sau până când aluatul se dezlipește de pe marginile bolului. În niciun caz nu adăugați mai multă făină decât cantitatea indicată în rețetă. Punem aluatul într-un bol uns bine cu ulei vegetal, ungem și suprafața aluatului și acoperim bolul cu o folie alimentară. Lăsăm aluatul la dospit timp de 2 ore într-un loc călduț. Între timp să pregătim umplutura. Într-o cratiță adăugăm vișinele și zahărul și le punem la foc mediu scăzut. Eu am folosit vișine care au fost congelate, însă puteți folosi și vișine de la borcan, doar va trebui să reglați cantitatea de zahăr în cazul în care vișinele deja conțin zahăr. În același timp, rezervăm puțin suc de la vișine pentru a dizolva în el amidonul de porumb. Iar când vișinele ating punctul de fierbere, vom turna această compoziție amestecând activ. Continuăm să amestecăm până compoziția se îngroașă. Transferăm vișinile într-un bol pentru a se răci. În continuare mărunțim miezul de nucă prăjit, iar când vișinile s-au răcit, le vom amesteca împreună cu nucile. Aluatul nostru a crescut foarte frumos. Presărăm făina pe platul de lucru și împărțim aluatul în 2 bucăți. Întindem fiecare bucată până la o grosime de 4-5 mm. După care vom tăia din foaia obținută un pătrat de aproximativ 36 pe 36 de centimetri. Îndepărtăm excesurile și decupăm 9 pătrate mai mici cu o mărime de aproximativ 12 pe 12 centimetri. În continuare vom lua câte un pătrat și vom aduce fiecare colț al pătratului la centru pentru a obține o astfel de formă. Punem chiflele obținute pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și le acoperim cu o folie alimentară. Le lăsăm să se odihnească timp de jumătate de oră și repetăm exact la fel cu tot aluatul rămas. După jumătate de oră, cu ajutorul unui pahar, vom face câte o adâncitură în fiecare chiflă. Puteți să dați paharul în puțină făină, astfel ca aluatul să nu se lipească de el.
Ungem marginile cu puțin ou bătut și umplem chiflele cu umplutura de vișine și miez de nucă. La dorință puteți decora marginile chiflelor cu niște fulgi de migdale sau miez de nucă. Dăm chiflele la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de jumătate de oră. Miroase absolut senzațional, cu greu le-am lăsat să se răcească. În total am obținut 21 de chifle. Sunt foarte moi, doar ușor dulcii, însă din păcate dispar foarte repede. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o găsiți în descrierea acestui video, iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!